Bună, mă numesc Ciobi și bine ați venit pe canalul meu. În primul rând, aș dori să le mulțumesc celor care mi-au dat subscribe canalului meu, iar în al doilea rând, o să vă prezint o motocoasă de la Stihl, Stihl FS490C. Această motocoasă are o putere de 2,4 kW, respectiv 3,3 cai putere, cu un rezervor de 990 ml și o lungime totală de 180 de cm, având o greutate de 9,3 kg. Astăzi o să tai cu ea și o să vă prezint capul cu fil Stihl DuroCut 44, acesta fiind singurul cap cu fir de la Stihl în care putem să punem fire de 4 mm în diametru. Acest cap cu fir putem să-l utilizăm pentru motocoasele începând de la Stihl FS260 până la Stihl FS560, 560 fiind cea mai mare. Aici ne prezintă instrucțiunile de montare a capului. Iar aici avem un tabel care ne prezintă câte fire putem să îi punem acestui cap. FS460 și 490. Putem să-i punem ori 2 fire, ori 4 fire. Putem să-i punem 4 fire de 2,7 mm sau de 3,0 mm. Sau putem să-i punem fire de 4 mm în diametru, firele XXL. Dar aici putem să-i punem doar 2 fire, conform acestui tabel. 4 fire nu avem dreptul. 4 fire avem dreptul doar să-i punem la motocoasele FS510 și 560. O să vă arăt. Acesta este capul cu fir DuroCut 44. Așa arată. Are două piulițe de prindere sau două șuruburi de prindere. Momentan, acum am un alt video în care am tăiat cu acest cap cu fir cu motocoasa Stihl FS560 și momentan acum este piulița pentru acea motocoasă. O să vă arăt cum se scoate afară, e foarte simplu, cu o cheie. A și ieșit, acesta este cel mare și acesta este cel mai micuț. Îl introducem înăuntru, e foarte simplu. Îl apăsăm și gata, el practic acum e înăuntru. Și la achiziționare, când cumpărăm capul cu fil DuroCut 44, primim încă 12 fire de genul acesta. O să vă arăt și firele, acestea sunt firele DuroCut de 4 mm, acestea sunt firele XXL. Așa arată firele de 4 mm, care au niște margini zimțate, tai foarte bine cu ele. Deja le-a testate. Și noi în această cutie, când o achiziționăm, sunt 48 de fire de 215 mm lungime. Acestea sunt firele XXR de la DuroCut de 4 mm. Firele trebuie să le ținem 24 de ore la muiat, deoarece le conferă o rezistență și o elasticitate, o rezistență mult mai mare la uzură când tăiem. O să vă arăt, e foarte simplu, firul se introduce, are 4 orificii, capul cu fir, firul se introduce aici. O să introduc 4 fire. Așa arată capul cu fir. În mod normal, 4 fire putem să folosim doar la motocoasele FS510, dar și 560. La 490, cu care o să tai astăzi, putem să folosim doar două fire, conform tabelului cu instrucțiuni. Firele le scoatem în felul acesta. Așa le introducem. Se blochează aici. Prin partea asta, la altă, le scoatem afară. O să las doar două fire, pentru că astăzi o să tăiem și avem dreptul să tăiem doar cu două fire, conform tabelului. Bănuiesc că cine dorește să-și pună, poate să-și pună și patru, nu îl împiedică absolut nimeni. Dar eu o să respect instrucțiunile din tabel.
să iau acum motocoasa jos. Totodată la această motocoasă mai am un disc în formă de stea. Acesta încă nu l-am testat, urmează să-l testez într-un video viitor. Acesta este discul în formă de stea cu apărătoarea de transport. O să iau motocoasa jos și o să-i schimbăm capul cu fir. Capul cu fir se schimbă foarte ușor. Acesta este capul cu fir AutoCAD 46-2. În acesta am un fir de 3,3 mm în diametru. Acesta las la deoparte. Și o să-i montez astăzi capul cu fir DuroCAD 44. Se montează foarte simplu. Îl înfiletăm în direcție inversă a celor de ceas. Îl strângem bine. Scoatem cuiul. Bun. Bun, perfect. O să pun puțină benzină. Bun, m-am schimbat întotdeauna când tai cu motocoasa, prefer să folosesc o salopetă. Accesoriile care le folosesc întotdeauna, ochelarii și aceste dopuri de protecție. Bun, perfect. Îi dau drumul.
Acesta a fost capul cu fir Durocat 44. Nu s-a tocit aproape deloc, cred că un centimetru, nici atâta. Îți faci foarte bine treaba cu firele acestea. Ideea că această iarbă n-a fost o iarbă bătrână, nu a avut elemente mai bătrâne, mai pline cu lemn. Ne-am făcut foarte bine treaba. De curiozitate o să scot un fir, să văd cât s-a tocit. Sper să reușesc să pot să-l scot. O să iau unul nou de aici. Acesta este nou. S-a mâncat un centimetru atâta, în 10 minute de folosire. Bun, perfect. Aceasta a fost motocoasa Stihl FS 490C, împreună cu capul cu fir Durocat 44. Până data viitoare, vă mulțumesc de vizualizare și vă doresc o zi plăcută. Și pentru eventualele întrebări care o să le aveți legate de motocoasă sau de capul cu fir, vă rog să mi le adresați în secțiunea de comentarii. Vă mulțumesc mult, la revedere, o zi plăcută!